Gabi, iar astăzi vă voi arăta un freeze foarte simplu de breakdance. Se numește Baby Freeze. Cred că este cel mai simplu freeze din breakdance. Nu vă asta pentru a încheia foarte multe scheme de breakdance pe care le voi arăta în următoarele tutoriale. Deci să începem. În primul rând, trebuie să lucrăm mobilitatea mâinilor pentru a nu face luxații sau mai știu ce probleme. Deci, întindem, facem puțină încălzire, înțelegi? Cam atât. Eu spun deja încălzit, asta depinde de voi cum încălzit. Vom ridica piciorul la testat, piciorul drept la bine, iar în partea aceasta a brațului, undeva pe aici, vedeți? Puțin mai sus de tot, materializată deasupra genunchiului pe lateral. Vedeți? Cam așa, aici. După de cealaltă mână, undeva în zona aceasta. Vedeți aici? Aici. Iar acum le vom așeza așa și le vom sprijini cap. Foarte important este să vă sprijiniți doar în partea aceasta a capului, nu cu toată fața. Și doar în partea aceasta. Bun. Așa. Iar acum, piciorul drept la mine, vom da în față, iar pe celălalt pe spate. Cum așa? Nu știu că se vede bine, mă voi da mai spate să-ți arăt mai bine. Așa. Vi-l arăt și pe lateral. Cam acesta este foarte simplu. Vă mulțumesc foarte mult, sper că v-am fost de ajutor. La revedere!